Bună seara, dragii mei! Poeta Ioana Conduraru ne propune poezia Lacrimi în paradis. Curg lacrimi iar în paradis și îngerii triști se închină citind psalmii din Acatist. Învăluiți într-o lumină, e zarvă mare și suspin. Sfinții stau spre pomenire, însoțiți de un heruvim. Și din sioasa lor privire picură diamantele iubirii. Pentru măicuța adormită, cântând prohodul nemuririi, purtând pe frunte aurită diadema sfintelor virtuți, fiind aleși într-o vecie să dăruiască celor mulți din pumnul lor apa cea vie. Cerul s-a umplut de slavă încât toți scrini au înflorit, în timp ce glasuri se înalță închinându-se spre sfinți. O Maică dulce adorată, chivot sfințit de Dumnezeu, orice greșeală ne îndreaptă să fim precum e Fiul Tău. Și când va fi să se termine viața noastră pe pământ, primește-ne zâmbind la Tine și fii Maică a coperământ. Pentru voi, dragii mei, Ioana Conduraru, Lacrimi în paradis. Vă mulțumesc, să aveți o seară liniștită și binecuvântată. Pe curând!